Salut, salut și bine v-am găsit la un nou video de pe acest canal. Numele meu este Crescătoria Ștefan 2013 și astăzi o să vă arătăm ce am schimbat și ce am mai luat la papagali, ce am mai schimbat la ei, achiziții noi. Aici ne-am pus cuibul, cușcă nouă, bine, nu prea e nouă, aici am pus să nu iasă. Cealaltă s-a spart hrănitor de ăsta. Jimmy, Poli, Coco și Mia. Și aici jos mai avem, am schimbat, am scos separatorul acesta, l-am pus aici peste. Au acum, stați puțin să scot și eu leagănul ăsta, că nu prea stângem, mă ocupă mult. Nu stă în el, nu cred că sunt învățați. Deci nu mai este separatorul aici. Aici am pus un băț. Acestea sunt noile achiziții, două perechi. Aici avem ceva standard, un puișor, masculi aceștia doi și acestea două femeluțe. E că acesta o să-l pun sus la ei acolo, dacă tot stă. Să stea pe el. O să-l pun după video. Lăsăm aici. Și ce să vă mai spun? Ne-am pus cuibul acesta. Sper să facă și ouă. Acum am pus două perechi am pus aici. Două perechi aici și două perechi aici. Uitați, stați puțin. Acestea sunt foarte, foarte blânzi. Am luat și la un preț foarte bun. Speriați. Acum 20 am luat. Acesta albu stătea pe degetul meu, dar văd că acum nu vrea. Aceea este perechea lui. Asta este perechea lui ăla. Este ceva standard. E mai mare decât ei și decât aceștia. Le-am scos bățul acela mic de acolo și le-am pus pe ăsta mare. O să încerc să las-o, ba nu, că pot să-l deschid. Asta este înăuntru. Nu se vede. Ia. Așa este înăuntru. Aici o să intre și acolo o să-și depună ouăle. L-am prins cu un șoricel din ăsta. Nu pot să fac telefonul așa că este lipit de perete. De acolo de perete. Aceștia sunt perechea, a doua perechea mea care am avut-o. Și aceasta prima pereche. Femeluța am luat-o în urmă cu... pe 27 februarie am luat-o. Pe aceștia am luat... Acum 3 zile am luat. 3 zile. Au și aici bloc mineral, apă și mâncarea lor. O să încerc să iau pe cel mic pe deget. Să nu fugă, sper. Nu fugi. Ai fugit. S-a dus acolo. Uitați, acesta este un masculaș. Este foarte mic. Este pui. Îl cheamă Cookie. I-am dat el și afară. Dar l-am făcut curat. Ei stăteau în niște cuși foarte mici. Și le-am adus afară cu știle celelalte. O să vi le arăt imediat și pe ele. Mai vorbim puțin aici și ne ducem să vi le arătăm. Să vi le arăt. Nu uitați-l că de mic e. Acolo stau femelele.
Stai. Au fugit. Nici îl aveam pe zoom. Dar... O să vă arăt acum și cuștile celelalte. Gata, am ajuns și la cuști. Ele stăteau perechea acela standard și cu femeluța aceea alb și cu albastru. Stătea aici cu masculul standard. Mă scuzați, mi s-a închis filmarea, am vrut să pot să dau un pic mai în zoom așa mai în spate, că dau așa, să dau un pic așa mai în spate, dar nu merge. Trebuie să fac și curățenie în ea. Poate o să mai iau o pereche, cine știe. Mi-aș mai lua o pereche, unul verde și cu unul galben. Că verde și galben nu prea am. Asta e de aici. Bine, să o arunc. Eu asta să curăț puțin. Gata. O mai curăț după videoclip. O să-mi iau și iepuri cap de leu. O să le fac și la un videoclip când o să-i cumpăr. O să iau. Așa. Așa arată cușca. Aceasta trebuie să-l bag înăuntru. Aici. Asta e. Gata. Merg, mă. Gata. Și cam aceștia au fost cuștile. Acestea sunt. Și acum mă duc să văd dacă sunt rațele date drumul, să vă arăt și gâscanul pe care mi l-am luat. Revin imediat. Da, sunt date drumul. Acela este gâscanul. Stați. S-a dus înăuntru. Aici am porumbei, să vă mai arăt și vouă puțin. Ia, ce faci, mă, acolo? Tu te-ai uat? Te-ai uat? Nu, nu s-a uat. Trebuie să le dau și lor să le schimb apa, că nu le-am mai schimbat-o de ieri. Uitați gâscanul acolo. Ia stai. Uitați-l. Vino, mă, încoa. Uitați-l. Hai că vine singur. Nu știu dacă chiar este gâscan. Mie pare gâscan. Este foarte frumos. L-am luat pentru că am și eu o gâscă. Uitați acolo gâsca. Credeam că se ausă înăuntru. Și nu aveam gâscan la ea. Gâsca are în jur de 3-4 ani, cred că. Ăsta, cred că 1 an, 2 are maxim. Poate 2. Bă, care facem așa? Ăsta. De ce faci, mă, așa? Când da, și se dădea aici, să sară pe mine. Bă, ia uite-ți. Hai, mă, șmechere, nu mai vii? A venit ăsta altul. Acolo avem cocoșul de australor. Aici ziceam eu că o să țin iepurii. O să fac foarte curățenie aici. Și în cotetul acesta. Știu că este murdar, dar o să curăț. O să fac bec de curățenie asta, o să le arunc sau o să le duc în grădină. O să mai avem nevoie de ele vara, să udăm. Uitați și cocoșul acesta. Acolo am o pereche de rațe reșești.
rățoiul și rața. Cam aceștia sunt și găinile mele, cocoșei pitici. Dacă sunteți interesați, sunt de vânzare. Cocoșei pitici sunt de vânzare. Îmi lăsați un comentariu dacă sunteți interesați. Care cântă, mă? Ia uite ce mișto cântă ăsta. Ce faci, băi? Frumosule. Ia uite, ce frumos este ăsta. Aceștia sunt foarte frumoși. E ceva curcitură între Brahma și normal. Acesta este un cocoș normal. Cocoș normal. Băi, tu ce ești? Tot cocoș este și el. Doar că este un pic mai mic. Cam atât a fost și cu video de astăzi. Nu uitați să lăsați și voi un like și un subscribe. Cu voi a fost Crescătoria Ștefan 2013. Haideți cu like și cu subscribe. V-am pupat!